Meditații pentru părinți. Bun găsit la Meditații pentru părinți! Astăzi este împreună cu mine Antonia Noel, formator în comunicare relațională. Bun revenit la noi, Antonia! Bine te-am regăsit, Cristina! Bun regăsit tuturor ascultătorilor emisiunii! Vreau să te provoc astăzi să vorbim despre etichetare. De multe ori, când intrăm pentru prima oară într-un grup, sau când mergem la un nou loc de muncă, sau când suntem copii mititei și mergem la grădiniță, simțim nevoia să știm lucruri despre cei din jurul nostru. Și când suntem mici și când suntem mari avem această nevoie. Poate când suntem mici nu suntem prezenți la acest lucru, dar atunci când suntem mari parcă am vrea să știm. Nu cumva doamna aceea în roșu este ca toate doamnele în roșu pe care le-am văzut eu vreodată și asta înseamnă că ea este într-un anumit fel și pun repede pe ea o etichetă. Domnul care poartă pantofi de nu știu care, domnul care are nu știu ce fel de ceas, domnul care are nu știu ce fel de culoare a pielii sau poartă un anumit fel de costum, are un anumit fel de mașină. Învățăm să judecăm. Noi, oamenii mari, credem că facem bine, că ajungem să judecăm, după care vedem că mai degrabă ne încurcă decât ne ajută, dar ce-i mai rău este că îi învățăm pe copiii noștri să facă asta. Tu ce părere ai? Așa este, ai sintetizat aproape tot acest subiect care mi se pare foarte util de prezentat celor care ne ascultă și anume cum etichetăm sau de ce etichetăm în primul rând și cum se întâmplă că perpetrăm acest sindrom, aș spune, da, al etichetării, că aici e riscul, ca să spun așa, către copiii noștri și vedem practic în ziua de astăzi, chiar ne confruntăm în această perioadă, n-aș vrea să intru în dezbateri de tip politic, dar vedem la ce a dus etichetarea de-a lungul secolelor, aduce la o lipsă de toleranță extrem de mare, da, care poate duce la violență, nu numai stradală, nu numai la colțul blocului, ci chiar la nivel de societăți, de popoare, da. Vedem astăzi ce se întâmplă cu migrația acestor oameni dintr-o zonă a planetei spre o altă zonă a planetei. Ne spuneam, fără să intru, unde se ajunge când riscurile majore care sunt, da, ale etichetării. Până la urmă, cel mai bun prieten al meu sau chiar membri ai familiei ajung să se dușmănească pentru că au opinii diferite în raport cu oamenii, da? Deci, în primul rând, cum spuneai, etichetarea este un lucru cert, dovedit negativ, nu face decât să stigmatizeze ura, intoleranța, da, să se scoate la suprafață ale unora și altora. Ca și părinți facem lucrul acesta cu cea mai bună intenție, din păcate, și cu cele mai frumoase sentimente de dragoste față de copiii noștri. Cu toți avem foarte multă dragoste. Și considerăm, cel puțin unii dintre părinți consideră că dacă îi dau copilului cât mai multe, între ghilimele, bagaje informaționale, da, care țin de propria mea experiență și spun, hai să spun copilului că ăla e așa, că ăla e așa, să-l ajut să înțeleagă lumea, să perceapă lumea din perspectiva mea, practic, și încep să-i spun copilului cum să facă, ce să facă, cum e domnul, cum e doamna, cum trebuie să, da? Copilul preia aceste lucruri și la rândul lui, așa cum spuneai, etichetarea asta merge foarte bine combinată cu a ști. Da, avem tendința să cercetăm și să știm cât mai multe. Și atunci copilul spune, păi dacă spun eu că ăla este scund, ăla este obez, ăla este așa, da, și au pus etichete pe colegii de clasă sau chiar pe doamna, pe domnul, își permit unii copii, spun permit pentru că mi se pare și dincolo de aspectul negativ și o lipsă de respect considerabilă.
evident că copilul e într-un demers greșit, vrea să zice că știe dacă a pus o etichetă, că e cel mai deștept, că el le prezintă și colegilor de clasă sau de grădiniță, da, o viziune, o opinie. Este foarte important să diferențiem, da, exprimarea de sine, vorbeam într-o altă emisiune a data, mă exprim, îmi spun opinia, da, o părere și a o prezenta ca un fapt cert, ca un adevăr unic valabil, cu intenția de a-l convinge pe celălalt că așa este. Da? Când îl etichetez pe, nu știu, colegul de clasă, hai să spun că este, nu știu cum este, n-aș vrea să folosesc un cuvânt nepotrivit aici, în emisiune, da? Deja am intrat am trecut bariera, n-am mai vorbit despre mine, am trecut în în capătul de relație al celuilalt, da? Este nefastă, această etichetare este atât de nefastă și observ că se practică foarte mult chiar la adulți. Nu numai că observ, dar observ că unii adulți cu asta se hrănesc. Da. Sunt încântați de etichetare, au nevoie de această împărțire segmentizează valori, persoane, rase, culori, așa cum spuneai și tu, ca și cum au sentimentul că prin asta își confirmă propria lor identitate și că sunt mai bine ei cu ei înșiși. Mă întorc încă o dată, ce mă privește, aș spune foarte într-un mod aproape trivial, ce mă privește celălalt când eu nu m-am privit pe mine? De ce mă duc eu să-l etichetez pe celălalt, să spun despre celălalt este așa sau este așa, când eu nu m-am uitat de fapt cum sunt eu? Nu m-am prezentat, nu știu să mă prezint eu pe mine. Dacă mă întreabă cineva cine sunt, mulți se definez prin ceea ce fac, nu prin ceea ce sunt. Sunt directorul unei companii multinaționale. Bun, asta este ceea ce faci, tu cine ești, da? E funcția ta în cazul de față pe care ți l-am dat. Și, uite, îmi permit să-ți împărtășesc, recent am fost la o conferință despre un model de comunicare care era prezentat acolo și am rămas surprinsă să văd un public numeros, abordarea, pot să spun, interesantă, adică da, au fost prezentate niște categorii de tipuri de personalitate, da? M-a surprins reacția publicului, care era foarte aplaudat cu două mâini, de bucurie că a primit niște șabloane în care își poate participantul la acea conferință își va putea acasă foarte simplu eticheta soțul, partenerul de viață, șeful, acum știu, am înțeles totul despre comunicare pentru că știu că celălalt este un gânditor sau este unul care lucrează prea mult sau este un visător sau este... Sunt bune aceste repere ale cunoașterii celuilalt, da? Mă pot ajuta să îl cunosc pe celălalt, de niște pârghii, de niște unelte, dacă vrei. Dar până, încă o dată, repet, până a mă duce să caut să le etichetez pe celălalt sau să-l pun într-un șablon ca să încerc, că scopul care este să încerc să comunic mai bine cu celălalt, da? Asta este... Era și tema conferinței, cum putem comunica mai bine cu ceilalți. Eu cred cu înverșunare, nu am cum să comunic mai bine cu celălalt când am zis, bun, gata, el este un visător, să spunem, și atunci hai să-l abordez pe limbajul visătorului. Bun, dar dacă eu nu mă cunosc pe mine, eu cine sunt, eu ce aspirații am, degeaba am pus o etichetă poate eronat pusă asupra, și aici vorbim că aici nu era vorba de etichete, erau niște șabloane, da? Dar riscul este de chiar aici, de introducerea personalităților, a persoanelor în niște șabloane. Cred că suntem persoane extrem de complexe și după aia nu avem cum să ne introducem în niște bucățele, da? Suntem doar conținuți într-un spațiu, într-un corp fizic, atâta tot, dar în restul suntem mult mai mult decât materia, corpul în care suntem conținuți. Aici, asta e singura limită, aș spune, a noastră. Și revin la etichetări, acestea sunt șabloane, spuneam, șabloanele pe care le-am auzit, mă supăra oarecum sau m-a intrigat această privire a participantului, e perfect că am aceste șabloane.
Dincolo de asta, presupunem că aceste șabloane te ajută la o înțelegere, dar Se presupune că ele îți sunt date cu ajutorul de a comunica mai bine, nu de a îți instala o nouă sită prin care să separe oamenii de felul acela de oamenii de felul celălalt. Absolut. Aceasta e legată de această prezentare, să spun așa, a șabloanelor. După aceea mă duc la ceea ce înseamnă etichetare la nivel verbal, evident, cu mesajele toxice, cu mesaje negative, cu mesaje care îl deranjează pe celălalt, care îl agresează. Da? Antonia, vorbind despre etichetare, cum îi învățăm noi pe copiii noștri să fie protejați, folosindu-ne de acest model greșit, de cele mai multe ori păgubos, de a separa binele de rău? Îi învățăm că cei care au o anumită culoare nu sunt neapărat cei cu care vrem să ne jucăm. Cei care se joacă cu păpușile sunt oameni de celălalt fel. Noi suntem cei care se joacă cu mașinuțele. Dacă ești dintre cei care se joacă cu mașinuțele și te joci cu păpușile, e ceva în neregulă cu tine și așa mai departe. Da, evident că toate aceste prezentări pe care părintele le poate face în fața copilului, practic sunt limitări. Îmi limitez automat potențialul copilului meu. În momentul în care am judecat din perspectiva asta a noi suntem într-un fel, ceilalți sau tu ești într-un fel, ceilalți sunt în alt fel. Și nu trebuie să te amesteci. Și nu trebuie să te amesteci, bineînțeles, dincolo de amenințările, că dacă faci nu știu ce prostie, vine nu știu cine și te ia. Da. Exact. Te aruncă în sac. Da, am auzit foarte, deci nu se mai poate, unii oameni consideră că nu se mai practică de mult, dar se practică peste tot, chiar în medii elevate. Am auzit-o la biserică duminică. Eu am auzit-o destul de recent la părinte de școlar de cartier bun. Care mi se părea interesant că la biserică, la botez, se vorbea în felul ăsta. Mi s-a părut, adică pe mine m-a zguduit foarte tare. Și era ceea ce se cheamă o familie bună. Apropo de credințe, da, etichetările acestea mă întrebai cum îi pot ajuta pe copii. În primul rând să noi bănuiesc că vrem să-i ajutăm, nu? Asta e scopul. Și nu suntem prezenți la cât rău le facem, cum spuneai tu la începutul întâlnirii noastre de astăzi, dorind să le facem bine. Exact. Deci, în primul rând, ca să construim în acest bine al copilului, da, evit orice etichetare verbale, să zic, prietenul tău este așa sau mama sau șeful, să vorbesc de fapt despre persoane în prezența copilului. În momentul când am vorbit despre persoane și nu cu persoana respectivă, nu știu dacă ascultătorii sper că se sizează diferența, da? Dar în ei sunt foarte deștepți, uneori sunt mult mai deștepți decât noi și ei simt din conversațiile noastre chiar și lucruri pe care nu le văd. Mă bucur să aud asta. Exact, în momentul în care am vorbit despre cineva, automat punem, ca să zic, o etichetă, involuntar. Copilul vede lucrul ăsta și repetă, începe și el să vorbească despre colegi, adulți și așa mai departe. Deci, desigur, el vrea să fie cum e mama, cum e tata, evident. Deci, evităm să vorbim despre, vorbim cu persoanele de față, cu copilul, cu soțul, da? În familie se practică foarte mult, din păcate, ești ca taică tu sau etichetări și negative la adresa unuia sau ești ca maică ta, așa, da? Plus că îi spui soției tale, dacă ești bărbat și copilul aude, ești ca maică ta sau... Absolut, la genul ăsta de discuție la care copilul asistă, da, sunt extrem de nocive. Degeaba încerc pe delături să fac o educație verbală sau să încerc să explic copilului cum trebuie sau cum e bine să vorbească sau îi dau cărți de bune maniere să citească. Puterea exemplului, încă o dată, face aproape tot, da? Deci evit să vorbesc despre ceilalți în prezența copiilor. După aceea îl ajut pe copil el însuși să conștientizeze. Metoda cu care lucrez eu ajută foarte bine, face această diferență practic prin vizualizare. Îi arăt copilului pur și simplu, vine copilul acasă și spune: mama cu tare m-a făcut prost, de exemplu, mi-a zis că sunt prost.
îl ajut, iau niște obiecte din casă, indiferent că poate fi sarea și piperul de pe masă și zic, îi ofer ascultare, da, fără să judec, fără să mă arunc repede și să spună stai că și el e prost sau să dau răspunsuri de genul nu băga în seamă ce spune celălalt, da? Adică să neg trăirea lui. În primul rând îl întreb și tu ce ai simțit în lucrul ăsta, păi nu m-am simțit bine, m-am dus și ce ai făcut, da, îi oferă ascultare în fapte, păi m-am dus, am stat în bancă la pauza aia pentru că nu m-am simțit bine, da, și încep să-i arăt lucrurile din perspectiva vizualizării, adică iau sarea și piperul de pe masă și zic, uite asta, dacă ai fi tu ăsta, care ar fi starea în care te-ai simțit, da? Care a fost mesajul pe care l-ai primit și le ajut să diferențieze practic o persoană, chiar persoana care i-a vorbit, interlocutorul, colegul, da? De mesajul pe care l-a transmis, da? Astfel încât el să diferențieze aceste lucruri și este extrem de folositor, chiar igienic, deci extrem de util orice copil și consider, din păcate, nu se fac destul de multe cursuri de comunicare relațională în școli, pentru că e baza fiecărui de viață, a fiecărui copil. Fiecare copil ar trebui să cunoască, să știe să diferențieze un mesaj care vine către el de persoana care adresează acel mesaj, că e părintele, că e dascălui, că e colegul, că e bunicul și așa mai departe. Deci această diferențiere le ajută pe el să conștientizeze lucrurile și să nu definească la rândul lui, să nu zică, păi dacă cutare mi-a spus că sunt prost, ca să reiau același termen, și el e prost și să eticheteze la rândul lui. El a văzut, am primit un mesaj, acel mesaj sunt niște cuvinte pe care le-am simbolizat printr-o, ziceam, o sară, o solniță, o linguriță, da? Sau poate el își alege un obiect din casă mult mai sugestiv, da? Și, ok, astea sunt cuvintele lui, bun, le-ai primit, sunt bune pentru tine? Nu sunt bune pentru tine. Ce vrei să faci, ce-ți dorești să faci cu aceste cuvinte? Să le arunc la gunoi, să le distrug, să le dau înapoi, da? Sunt după aceea diverse demersuri prin care copilul poate odată, deci, să conștientizeze și mai apoi să se debaraseze de acest mesaj toxic care n-a fost bun pentru el, eticheta pe care a primit-o, pentru că în momentul în care eu primesc și înghit aceste etichete la nesfârșit și nu am nicio armă, practic, folosesc cuvântul armă, dar îl folosesc cu niciun mijloc de a mă autoapăra, toate aceste mesaje toxice primite, aceste etichetări, rămân pe umerii mei. Te invit să vizualizezi niște pietre, un rucsăcel pe care l-am în spate cu pietre și încă un bolovan și încă o pietricică și încă un bolovan mai mare adunate, se încarcă și ne mirăm că fac copiii scolioză dincolo de poziția pe care au la școală, sau că încep să-i doară burtica sau că îi doare capul sau că nu mai vor să meargă la școală sau la grădiniță și nu știm de ce. Ei au înghițit niște mesaje toxice, niște etichete primite, nu știm de la cine, da? Și câteodată o putem face noi, părinții, câteodată e nevoie de ajutorul unui specialist în cabinet, mă duc, îi spun specialistului problema, copilul merge și poate fi acompaniat să vadă cum anume să se debaraseze de aceste etichetări. Demersul în ceea ce privește ce propun eu părinților este extrem de simplu, prin această vizualizare de care vorbeam, prin simbolizare și prin restituirea mesajelor sau trimiterea lor la pubela relațională, o numim. Deci este un proces relativ simplu care se face, dar care îl ajută pe copil să crească sănătos pe două picioare. Și când spun sănătos, nu e sănătos la nivelul am o sănătate fizică în sensul de mă spăl, mă curăț, mă îngrijesc la aspectul exterior. Ca și părinte e nevoie să am o vigilență zilnică, ce tip de mesaje primește copilul și aceste mesaje intră în interiorul nostru și rămân câteodată, din păcate, ancorate în noi pe restul vieții, cu efectele mai bune sau mai puțin bune pe care le cunoaștem. Deci, întotdeauna
căutarea a unei susțineri, dacă eu ca părinte nu pot să o fac, insist asupra acestui lucru, mă duc într-un cabinet în care îmi pot ajuta copilul, da, să se debaraseze de aceste mesaje toxice, de aceste etichetări pe care riscă să le primească, din păcate, zilnic. Antonia Noel, îți mulțumim foarte mult pentru mesajele tale pline de atenție și de generozitate. Te mai așteptăm pe la noi. Cu drag. Le mulțumim dragilor noștri că au fost împreună cu noi astăzi la Meditații pentru Părinți și îi rugăm să ne scrie pe meditațiipentrupărinți@itzibiții.ro. Sunt Cristina Trepcea, pe curând! Ai ascultat Meditații pentru Părinți,